știți cât costă o alocație pentru un copil din Ucraina, ceea ce îi oferă România, statul român? Vă spun eu, 3700 de lei. Iar pentru un copil român costă 248 de lei, aceeași alocație la aceeași vârstă. Asta este o minciună foarte verificabilă. Prima oară a fost răspândită în spațiul public de către Diana Șoșoacă, care a zis le dăm copiilor ucrainieni 3700 de lei pe lună în loc să le dăm tot 258 de lei cât se dau copiilor noștri. Declarația Dianei Șoșoacă și a lui Călin Georgescu este falsă. Copiii ucrainienilor aflați în România nu primesc alocație de stat decât dacă au domiciliul sau reședința în țara noastră sau dacă au statut de refugiat, fiind lipsiți de ocrotirea părinților. În acest context, cei care primesc alocația de stat o primesc în același cuantum și în aceleași condiții, precum o fac copiii români, adică au exact aceeași alocație ca a copiilor români. De asemenea, există un context în care statul român oferă 3800 de lei pentru cazare și mâncare ucrainienilor, însă este vorba de un ajutor reglementat de UE care se poate acorda unei familii de 3 persoane, nu unui singur copil. Deci este un ajutor de refugiat cu bani de la UE pentru o întreagă familie de 3 persoane, nu pentru un singur copil. Fondurile sunt decontate de Uniunea Europeană. Vă reamintesc că Uniunea Europeană ne dă mai mulți bani nouă decât dăm noi, Uniunea Europene. Practic, nu ne costă nimic să ajutăm niște oameni. Iar banii prevăzuți pentru cazare ajung în realitate tot la cetățenii români care cazează familii de refugiați din Ucraina.